străinătate, după ce făcusem timp de 20 de ani eforturi să public o carte de filozofie a istoriei, am început să mă interesez, adică să încerc să scriu și istorie românească. Ceea ce unii răuvoitori spun că m-am trezit la 50 de ani să scriu istorie românească. Eu m-am trezit de când eram tânăr să vreau să scriu istorie românească, dar n-a vrut Dumnezeu. A vrut să să iau mai întâi o cale ocolită, să văd ce înseamnă istoria, să fac filozofia istoriei cu un mare savant francez, Raymond Aron, și numai după ce am luat această docență cu el, aveam deja 50 de ani, am putut, într-adevăr, să mă ocup de istorie românească. Și în străinătate, mai exact în vreme de vacanță, că eram în Africa închipuit, 23 de ani am fost în Africa, puteam să capăt prin biblioteci cărți de peste tot, dar mai cu seamă în lungile vacanțe de 2 luni și jumătate eram băgat în Biblioteca Națională de la Paris sau mă duceam la Library of Congress la Washington sau la Londra, la British Museum sau în Germania. Și pe vremea aceea nu exista superba colecțiune care se numește Călători străini despre România. Și prin urmare eu a trebuit să caut așa de la una la alta ce să găsea în biblioteci străine despre țările române. Ideea mea pe vremea aceea a fost să scriu o nouă carte privitor la momentul când țările române, Muntenia și Moldova, fac un salt formidabil de la lumea turco-fanariotă la civilizația occidentală. Când am spus lucrul ăsta deja la vârsta de 25-26 de ani, profesorului Alphonse Dupron, un excelent istoric francez care a scris din păcate prea puțin și care fusese 7 ani directorul Institutului francez de la București. I-am zis că aș vrea să scriu o carte despre acest moment care nu mai este conștient suficient acum. Să știe românul ce era el acum 200 de ani, că era cu totul altfel decât acum. Și el mi-a zis cu un zâmbet ironic: vrei să-l rescrii pe Pompiliu Eliade? Am rămas cam, cum să spun, nedumerit, fiindcă nu-l citisem. Nu-l citisem până atunci pe Pompiliu Eliade, care între 1890-1900, după ce făcuse un doctorat în Franța, el era sociolog, a scris o carte despre spiritul român, spiritul public român și influența franceză, dar care era atât de pasional, ca să zic așa, considerând că tot ce este bun în România prezentă, adică anii 1900-1910, este venit din influența franceză, că, cum se spune pe românește, a sărit peste cal. Și eu vedeam lucrurile mai altfel. Adică nu o descriere dramatică, ridicolă aproape, a românului din 1790-80, care dintr-o dată ajunge la lumină datorită influenței franceze. Pe franțuzește spune nici așa. Bon. Și atunci, cu toată această critică a domnului Dupron, după ce l-am citit pe Eliade, m-am apucat încet să adun material ca să scriu această carte. Și această carte este la originea cărții mele despre Negru Vodă, fiindcă una din problemele, toate că mă ocupam de 1800-1848, dar în trecutul țării îmi ziceam, românii nu acceptă moralmente, nu acceptă ca primul lor întemeietor, Basaram, să fi fost de origine cumană. Și acum viu la subiect. Nicolae